o să aflăm care pe care. Pentru tine un diamant, pentru tine emerald, pentru tine că ai fost lângă mine a fost greu, n-ai plecat. Ok, ce vrei, buzunare, eurolei. Am 6 frați cu 6 saci, îndeați diamante în ei. Sunt silențios, băiat prețios, cel mai bun în asta le rușine că mă vede, spune doar wow. Haide să-ți arăt iară, iară, ca cum stă treaba. Am în spate o generație, știi, nu stă degeaba. Mereu între, niciodată nu s absent. Am un frate, dacă vrei de ține la curent. Haide să-ți arăt iară, iară, ca cum stă treaba. Am în spate o generație, știi, nu stă degeaba. Mereu între, niciodată nu s absent. Am un frate, dacă vrei de ține la curent. Nu mint că spun că am plecat de jos și asta mă face din nou. Asta e adevărul. Trezesc dimineață, îmi verific telefonul. Am o brigadă de milioane, stadionul, yeah. Wow, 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 wow. Sunt prea wow, sunt wow, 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 wow. Sunt prea wow, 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 wow. Sunt prea. Haide să-ți arăt iară, iară, ca cum stă treaba. Am în spate o generație, știi, nu stă degeaba. Mereu între, niciodată nu s absent. Am un frate, dacă vrei de ține la curent. Haide să-ți arăt iară, iară, ca cum stă treaba. Am în spate o generație, știi, nu stă degeaba. Mereu între, niciodată nu s absent. Am un frate, dacă vrei de ține la curent.